Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de Stumble Guys. Astăzi o să facem un videoclip foarte lung. În fine, nu o să fie de o oră, dar o să încercăm să facem un pic cât mai lung. Și hai să începem. Azi cred că vreau să fac 800 de trofee și măcar o singură coroană. Să facem 8. Hai să nu mai stăm la discuții. Vreau să strângem vreau să strâng la episodul de azi 5 like-uri sau 3 și măcar un subscribe, vă rog. Și să nu mai stăm la treabă, să-i dăm play și să înceapă meciul. Nu știu dacă azi o să jucăm la turnee. Dacă am timp să intru la turnee sau ori joc cu prietenii mei, nu știu. Depinde de voi. Și prima mapă e Spingo Run. Mamă specială, banană. Dacă nu știi să joci și ești pe con mare sau îți dă cineva să joci și apoi în 3 secunde se califică toți. Nu știu dacă o să facem live, dar cred că mâine facem live. O să facem un videoclip de dimineață. Sau poate live, nu știu ce. Dar neapărat trebuie să strâng un urmăritor, măcar un. Mamă, și laser în semifinală. Să n-aibă ăștia emote-uri. Dacă nu m-am dus. Mamă. Mamă, câți ai emote. Deja 4. Era să mă văd. Era cât că mărcă. What? Ce s-a întâmplat? No, hai cu următorul meci. Mamă, cât de repede ne-a băgat. Dai seama că sunt toți pro player. Cred că gata cu videoclipurile astea, mai facem. Depinde. Cred că mai facem. Ușor. Mamă, face troll. Mamă, ce mi-a dat. Oricum că se califică. Deci... Sper să pice un tile de fall super slide, că n-am place. Sau over under. Super slide, bine mă. Pregătit.
bă, fermierule! Bam! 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 Ăsta mai e verde vară. Bam! Bam! Mamă! Ce a fost? Al doilea. Easy, rău. Aici, dacă ai multe coroane și nu știi să faci scheme, te-ai dus. Că știu tot să facă scheme și te fac direct. Te rog, bloc dash să pici următoarea mapă. Bloc dash, bloc dash, bloc dash. Bloc dash. Bloc dash, bloc dash. Na, jungle roll. Hai să vedem dacă facem un lift. Mamă, dacă ăștia nu știu schema, e bine. Na, uite cum o știu. Și m-am dus și ca paleta, frate. Uite-mă cât se sunt față. Toți în față. Au luat ce de exemplu, n-am voie să ating culoarea verde, n-am voie să ating culoarea roșu. Depinde de voi. Cam asta a fost videoclipul. Nu uitați să dați un like și un subscribe să mă ajutați pe mine. Pentru că vreau să strâng mai mulți abonați. Așa că, pa! Cam asta a fost videoclipul. Pa, pa!